Și mă deranjează chestia asta că mă pun la suflet ce nu trebuie să pun. Ar trebui să plâng dacă m-aș certa cu el. Nu așa. Dar Moldo nu a spus asta. Eu am înțeles altceva. Ce? Ți-a zis el? Nu știu. Da. Ți-a zis că este ceva personal cu Ahmed și el nu înțelege. Asta ai zis? Am zis că l-a luat Prea personal? Rău la suflet. A, nu. Ideea e care e, că am spus și lucrul ăsta. Nu înțeleg, doamna Andreea, adică eu sunt bine cu ea. Ea e bine cu mine, da? Băiatul ăsta e bine cu Veronica, n-au nicio treabă. Veronica e ok, Naomi e ok și din toată situația asta o văd pe Kira că se consumă. De ce? Dacă nici măcar nu e vorba despre mine și despre tine? Deci crezi că are ceva cu el personal? Da.